fișiere.rar. Așa, deci hai să trecem la episod. My echo, my life is a party. My home is the club. I party like a rock star. Dance until I drop. My life is a party. My home is the club. Salut și bine v-am găsit la acest tutorial despre cum să instalați WinRAR. 1. Mai întâi intrați pe primul link din descriere pentru a vă duce pe pagina de downloadare. 2. Dați click pe download WinRAR aici și iarăși download WinRAR. Apoi voi îl veți pune unde vreți și apoi puteți să-l folosiți. Dacă mai doriți tutoriale despre cum să instalați ceva sau de a face ceva, scrieți-mi în secțiunea de comentarii și dați pe acel buton de like pentru a continua cu mai multe tutoriale. Nu uitați să vă abonați și dați click pe acel clopoțel pentru a ști când postez. Eu am fost Alexandru de Foc și vă doresc o experiență de extractare a fișierelor superbă. Pa, pa!